Ok. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe canal în care nu vom juca Brawl Stars și am un anunț pentru voi care va fi, cred că, o bucurie pentru voi și o tristețe pentru mine. Eu o să îmi dau contul la giveaway. Contul acesta mare, fiindcă am arătat pe Instagram dacă să-mi dau contul la giveaway și să ales varianta de da. Tot ce trebuie să faceți este să scrieți hashtag particip în comentarii și veți avea o șansă să câștigați contul meu la giveaway. Giveaway-ul îl voi extrage când voi avea 100 de abonați și 100 de follow pe Insta. Deci, da. Doar trebuie să scrieți hashtag particip și veți avea șansa să câștigați contul meu cu aproape toți, în afară de legendară 20, fără nicio legendară, din păcate. Să vă arăt contul meu. Deci aici e tot ce e aici la mine. Numele o să trebuiască Banuți, dar nu contează. 14.000 și să vă arăt gadgeturile. Am pe acesta pe bo. Le am în starporele po și amândouă. Am pe el primul gadget. Cine este mai vechi știe. Am pe Nita gadget. Pe Jason gadget. Pe mai știu pe cine mai am. Pe Coltan gadget. Pe Bibian gadget. Rosa, dacă știți, din episodul acela. Și pe Bull mai am gadget și cam atât. Și dacă vă întrebați ce brawler îmi lipsesc ăștia de aici. Și dacă vă întrebați, da, ce cont va folosi Ștefan, ce, nu știu ce. O să-mi schimb contul, uite. O să-mi schimb contul, că am un cont, de-abia mi-am făcut un cont nou. Și o să vă dau contul meu la giveaway. Când vom face 100 de abonați și 100 de follow pe Insta, o să las undeva pe ecran Instagramul meu, o să fac giveaway-ul. Dar până atunci, hai să mai dăm un ultim match pentru mine. Pe solo. Cum ar fi să-mi pice acum legendară dintr-un ball box. Păi nu mai dau contul la giveaway. Deci doar trebuie să dați hashtag particip și veți din concursul care veți putea câștiga un cont de 14.000 de trofei. Da, asta e. Și eu până când o să fac o cutiță. Cutița asta. Sper că o să vă placă contul meu. Dar eu am zis, dacă vreți, o să vă las în comentarii sau în descriere regulile de la acest giveaway. Bun. Ok. Ce furașe. Și doar o să vă las în descriere, cred, regulile și în comentarii.
suntem morți, dar n-avem ce face. Ok, nu știu ce am să facă, dar ok. Lucru 3 pentru mine e totuși ok. Hai să jucăm pe un bol. O să fie doar de contul ăsta, fiindcă vin o să vreau și o legendară, că încă n-am nicio legendară. Contul mic l-am dat la un prieten de tot. Vadimes, că m-a disperat să-i dau contul, l-am dat. Dar dacă vrea pe ăsta mare Vadim S, o să trebuiască să scrie #particip. Da, e bună Penny, fiindcă dă mult damage. Dacă vine vorba să stea cineva unul în altul. Ce arată? Ok, mă ține impresiune tipul ăștia. Ok, dă-i. Bun. Să nu mă... A lovit. Tipul ăla cred că este Africa. Nu mult. Cred că mi-am dat autobă din greșeală sau... E foarte greu că nu știu ce să fac. E foarte important să dăm acum gol. Să nu băgați în seamă notificarea. Mamă, dar cum dă, mă? A bătut asta e. Bine, o să pun puțin pauză să văd cine a contactat ceva și revin imediat. Ok, era cineva, un prieten. Hai să dăm play again. Let's go get him. Dar nu-mi fac asta, că n-aș fac din... Are peretele ăsta în spatele meu și mă enervează. Da, gadget shot. Cred că... Bine. Mamă, ce arată. Bine. Let's go get him. Mamă, ce... Stop ce mai spate, că...
ultimul gol este marcat de noi. Să-ți dau puțin stun la băieți. Să meargă foarte lent. Bine, un meci câștigat pe ziua de astăzi. Un meci foarte bun. Let's do this. Ok, hai că mai dau un meci, dacă îl câștig și pe acesta. O să închid repede mai repede videoclipul. Let's go. Și nu uitați de un like și de un subscribe. Dacă sta cu Brock, știi să joace, nu e glumă. Da, suntem pierduți. Tipul ăsta, cred că va să facă un challenge de la... să nu se miște deloc. Da, nu merge. Let's do this. What? Nu cred. GG. E încă un match win și poate deschid un goal box și da. Let's do this. Ronaldo, să te vedem că dai gol dacă ești Ronaldo. Da, tipul ăsta nu merge, e 7 ani. Let's go get him. Bine Ronaldo. Bine Ronaldo. Băi, joacă cu focul tipul ăsta. Lol. Du-te, 8 bitul. 8 bitulitul. Let's do this. Mamă! Bravo! Let's go get him. Aproape m-a lăsat surprins. Aproape. Let's go get him. What?
am dat acolo. Du-te, dă-te la față, bossul. Da, ne-a dat gol. Asta e, au câștigat au din noroc. Da, măcar ne-a dat 10 la asta, ia. Și putem să scriem o cutie. Da. Deci da, cam atât a fost cu acest episod. Scrieți în comentarii hashtag particip și veți avea șansa să câștigați contul meu la giveaway. Eu am fost fan și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!